Bună, fraților, la un nou episod din seria Jocuri din copilărie, episodul 2. Templăran e jocul. Frumos, sărim, dăm, așa. E ok pe un joc vechi și ok. Pasa. Da. Stai. Gata, aici apără. Frumos. Facem asta. Dăm înapoi. Nu o să fie un episod foarte lung. Doar să ne amintim de jocul ăsta. Nu mai fugim. Am dat un cap. Hai, așa. Da. Câți bani avem? Dăm încă runda. What? S-a stricat jocul. Hai, putem. Hai, repede. Nu. Hai. Sam. What? Credeam că ăla cu care dădeam un număr foarte mare, credeam că ăia sunt banii și m-am mirat. Și am zis, what? S-a bucurit jocul. E nu. Din păcate nu. Cred că sunt pasiv făcuți. Luăm mai mulți bani. Nu mai trebuie să facem nimica. Am uitat. Hai să dăm pe mult. Hai, skip. De ce nu putem să dăm skip? Dăm iar. Frumos facem bani. Dacă în lumea adevărată așa se făcea banii, toți eram bogați. Asta dăm
200. Și o să mai băgăm toate. O să băgăm. Nu știu încă am dat banii acolo. O să vedem dacă o să apară ceva nou pe hartă. Hai, ha. Da, acum fără căști, nu trebuie să stau pe lângă microfon. No. Hai. Hai, mai repede. Să vedem dacă merge mai bine. Acum. Dacă auziți ceva de la părinți, că fac zgomot. Bă, nu mai alargă după mine mai multele. Wow. Sper să mă aud, dau și mai încet, să nu se audă jocul peste mine. Da? Cum să alunec pe așa ceva? E. Hai. Nu. Nu. Hai. Hai, merg. Nu merge. Așa. Hai. Și atâta mai facem. Frumos dăm. O să așteptăm. Dar atâta a fost cu episodul. După cam asta facem în finalul. Nu? Așa. Atâta a fost cu episodul ăsta din jocuri din copilărie. Prime notificări, da. Nu o să se vadă pe tot ecranul că așa e jocul. Și da. Cine știe jocul ăsta să lase în comentarii. Și da. Ne vedem la următorul episod. Cu voi a fost Antonio. Pam, pam, pam!